Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Să vedem așadar mesaje din partea oracolului pentru sufletul tău, ce trebuie să cunoști în acest moment. Să vedem. Ok, se pare că în acest moment tu ai nevoie de curaj. Ai nevoie de curaj să spui ceea ce simți, ai nevoie de curaj să te manifesti așa cum simți tu și de asemenea văd clar că în acest moment tu treci printr-o perioadă de schimbări. Văd un foarte mare succes care apare pentru tine. Unii puteți avea o legătură cu zodia Leu, dar dacă aștepți un răspuns, poate legat de muncă sau legat de un proiect, acesta este pozitiv. Pentru că eu văd clar aici faptul că te afirmi, faptul că ai puterea necesară și curajul necesar să ajungi acolo unde tu ți-ai propus. Să vedem în continuare următorul mesaj, tot din partea acestui oracol. Mă simt ghidată să mai extrag un mesaj. Un vis. Deci, tu ai un vis aici, pentru care este bine să lupți. Poate este vorba despre dragoste, poate este vorba despre sufletul tău, în general vorbind. Însă ți se spune clar că în acest moment lupta, da, este soluția. Cumva lupta cu tine din ce văd aici. Da? Ți se spune să-ți urmezi spiritul tău, să-ți asculți intuiția. Foarte mult. Bun, să vedem în continuare mesaje din partea acestui oracol, foarte drag mie. Ok, văd aici foarte multă putere pe care tu o ai. Văd în același timp că există un contrast aici. Cumva ai o putere foarte mare, dar în același timp ai și o sensibilitate foarte mare. Este un moment în care tu vei reuși clar să depășești un obstacol. Văd o persoană matură, o persoană care se mișcă greu, este o persoană care a trecut prin tot felul de etape în viața sa, cineva care a avut momente de pauză, dar în același timp și momente de activitate. Poate este cineva care a venit în viața ta, a stat ceva timp, apoi iar a plecat, iar a venit. Și interesant este că în acest moment este clar că se produce o schimbare. Da? Mai văd o altă persoană sensibilă, o persoană care cumva mereu este deschisă la schimbări, o persoană dulce, sinceră, iubitoare. Foarte interesant. Și văd o atracție foarte mare aici. O atracție pe care tu o ai, uite, față de un domeniu de activitate, față de o persoană. În această relație în care există această mare diferență între voi, poate să fie, atenție, o diferență de vârstă sau o diferență de statut social pentru unii dintre voi. Pentru că, uite, văd aici și un triunghi amoros în unele cazuri. Sau o decizie importantă care urmează să se ia. Între aceste două persoane poate să fie o a treia persoană, atenție, aici avem o femeie matură, o femeie căsătorită sau poate să fie vorba despre o persoană, da, care își dorește foarte mult un anumit statut. Uite, poate în relația aceasta de cuplu, unul dintre voi își dorește foarte mult căsătoria, unul dintre voi își dorește foarte mult ca această relație să meargă la un nivel superior. Da? Cineva își dorește cumva o recunoaștere a acestei situații. Iar dacă discutăm de zona profesională, văd aici o femeie care ar putea să te ajute foarte mult. Poate este șefa ta, poate este o prietenă, poate cineva din familia ta. Văd că în același timp tu ai o protecție foarte, foarte mare în acest moment. Să vedem în continuare și tarotul ce mesaje are să îți transmită în legătură cu această situație, care spun eu că este una interesantă. Avem deja primul mesaj din partea tarotului, este o arcană majoră,
Arcana majoră, Împăratul. Unii dintre voi puteți avea o legătură cu zodia Berbec, dar nu este valabil pentru toată lumea. Este un moment aici în care se iau niște decizii importante. Împăratul reprezintă în acest context această persoană despre care vorbeam eu, cu autoritate asupra ta, o persoană sigură pe ea, este o persoană care știe foarte bine ce își dorește, poate să fie un părinte, deci tatăl tău, sau poate șeful, o persoană din familia ta, un prieten, cineva care are autoritate. În continuare. Bun, avem puterea și regele de cupe. Din nou se repetă această energie duală. Deci unii nu știu, fie sunteți între două persoane și nu știți pe cine să alegeți, fie sunteți sub influența unor două persoane din jurul vostru. Una spune inima, alta spune mintea. Mai văd aici o legătură cu următoarele zodii: Leu, Rac, Scorpion și Pești. Pentru unii. Este o luptă aici, da? Poate să dă o luptă în tine. Dacă ești femeie, văd că este un moment în care ai o energie masculină mai puternică, adică fie este o perioadă în care e nevoie să te descurci pe cont propriu cu tot felul de responsabilități, fie este o perioadă în care ești foarte mult concentrată pe muncă. Iar dacă ești bărbat, văd aici pe cineva care fie te sfătuiește, poate să fie un prieten de-al tău, fie este vorba de dualitatea care e în tine. Da? Aici se cere clar o asumare, pentru că simt aici energia unei persoane foarte mature. Este o persoană care a trecut prin foarte multe lucruri. Dacă este vorba de dragoste, persoana asta a mai avut relații înainte, sau este o persoană care cumva a mai fost în astfel de situații, a mai avut relații de lungă durată sau a mai avut, știu eu, relații oficiale. Și acum omul ăsta a ajuns la un moment de maturitate din punct de vedere emoțional. Probabil din acest motiv este mai rigid. Însă ceea ce a conștientizat omul ăsta, din ce văd aici, este că iubirea și starea de bine, o stare de spirit bună, toate acestea au un rol extrem de important. Da? Văd aici clar un progres. Un progres. Ceva ce începe să funcționeze. Apoi, avem regele de monede, 10 de cupe. Este clar aici, uite, o persoană familistă, cineva care își dorește stabilitate, cineva care își dorește liniște. Văd de asemenea pentru alții o legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Poate să fie un moment în care cineva îți vine în casă, îți vine în vizită. Poate discutăm și despre cineva care se află într-o perioadă în care, uite, lucrează, deci este o persoană perfecționistă aici în jurul tău, iar dacă aștepți un răspuns legat de muncă, să știi că acesta este pozitiv și vine. Chiar dacă este mai greu, cumva, chiar dacă este în întârziere, acest răspuns este clar că apare aici pentru tine. Ce mai văd este faptul că cineva se află într-un compromis. Într-un compromis. Mai văd și o oarecare ceartă care a apărut aici în casă, în familie, sau care poate să apară privind împărțirea unui teritoriu, privind împărțirea unei case, privind împărțirea unei proprietăți pentru alții dintre voi. Da? Văd pe cineva care totuși profită de o anumită poziție în care se află. Ți-am zis, simt energia unei persoane extrem de rigide. Extrem de rigide. Uite, 5 de monede, 4 de spade, 4 de cupe. Mai este și o persoană care îi place foarte mult să stea singură aici. Cumva să stea singură, să își mângâie rănile, să-și amintească de trecut. Mai cer un singur mesaj din partea tarotului și a ieșit acest 8 de spade, care îmi clarifică tot ceea ce a ieșit până acum și care spune despre faptul că această persoană, sau poate ești tu, ți-am spus, în acest moment văd pe cineva care încearcă să se elibereze dintr-un compromis, dintr-o situație. Știu, ai stat la un loc de muncă doar ca să-ți vină banii, doar ca să reușești să rezolvi o situație financiară, dar poate acum e cazul să
te reprofilezi sau să schimbi locul de muncă. Dacă este vorba despre o relație, da? Cineva a stat aici în relația asta doar de dragul de a sta sau poate a avut anumite motive, însă acum eu văd clar pe cineva care încearcă să se elibereze și cu siguranță va reuși. Cu siguranță va reuși. Cineva își dă seama că urmează vremuri mult mai grele de atât și că e nevoie să acționeze cumva. Ok, să vedem și acest tarot ce spune, un tarot care știu că ție îți place foarte mult. Dacă dorești citiri cu acest tarot, găsești în aplicația Tarot by AI, accesul este gratuit pentru toată lumea. Momentan tarotul îl poți utiliza doar acolo în formă virtuală, o să apară și fizic, voi anunța public. La momentul acesta, când eu fac citirea, ai acces și tu la acest tarot gratuit. Să vedem ce spune tarotul. Este ceva legat de o sumă foarte mare de bani. Poate avea legătură cu o persoană care este foarte materialistă sau o persoană căreia îi place o viață mai scumpă, aș zice eu. Văd aici un răspuns foarte pozitiv pe care urmează să-l primești, legat de o instituție străină, de o firmă, poate să fie vorba despre o mutare sau despre niște bani care apar în casa ta. Da? Bani care îți vin dintr-o instituție sau poate ți-au venit deja. Însă este clar că cineva aici, uite, are niște probleme cu legea. Cineva are niște probleme cu niște acte. Sau mai văd o persoană care așteaptă un verdict sau un rezultat, poate legat de zona sănătății. Însă, în unele cazuri, aici să știi că urmează o discuție foarte serioasă privind o căsătorie sau privind chiar un contract. Dar dacă lucrurile nu mai funcționează, eu văd clar aici că ceva urmează să se închidă. Ceva urmează să se închidă. Luăm un ultim mesaj din partea îngerilor romantici pentru tine în această situație. Să vedem ce trebuie să cunoști în acest moment. Bun, îngerii spun așa, eliberează-te, a venit timpul să preiei controlul înapoi asupra vieții tale, pentru că din nou se accentuează această idee că cineva se simte ca la închisoare în toată situația asta. Și mai avem foarte curând se va decide ceea ce tu vrei. Deci, în legătură cu întrebarea pe care tu mereu o ai în minte, foarte curând se va lua o decizie în acest sens. Da? Fie este vorba despre a lua tu decizia și a te elibera dintr-un compromis, dintr-o situație dificilă, fie este vorba despre cineva din jurul tău care trebuie să se elibereze dintr-o situație toxică, da? Pentru că, uite, undeva anume aici nu mai există chimie sau nu mai există suficientă atracție și atunci e clar că lucrurile trebuie închise. Fie că este vorba despre muncă, fie că este vorba despre iubire. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Îți mulțumesc că mi-ești alături, îți mulțumesc că ai stat alături de mine până la final. De asemenea, te invit cu drag și pe aplicația Tarot by AI. Acolo ai parte de o citire personalizată, analizezi relația dintre tine și o anumită persoană. Oricând ai nevoie, găsești acolo sprijin. Tot acolo, așa cum îți spuneam, ai parte și de o citire de viitor, să vezi ce urmează în viața ta. În orice moment al zilei ai nevoie de o ghidare cu acest tarot. Aplicația este gratuită pentru toată lumea, deci nu plătiți absolut nimic și tot acolo ai în fiecare zi culoarea norocoasă și numărul norocos pentru tine. Te îmbrățișez, îți mulțumesc că mi-ești alături și îți transmit multe gânduri bune, să ai parte de tot binele din lume și să ne revedem cu bine și data viitoare.